Salutare toată lumea, numele meu este As123 și astăzi vom face un video mai special, dar înainte v-aș ruga să vă abonați și la AZ România. Îl aveți aici, uitați și lui o abonare și activați și clopoțelul că postează. Așa, iar noi astăzi ne vom juca un NBA 2K15. Se vede extrem de bine. Așa. Iar dacă mai vreți episoade, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați dacă nu sunteți abonați. Nu uitați și de Instagramul meu, produs.sherban2003. Vă duceți și acolo să mă urmăriți și acolo. Așa, iar noi să jucăm My Career, cariera mea. Și îmi pare rău că n-am mai postat de vreo 6 zile, doar că am încercat și n-am putut, nu mi-a permis timpul să postez, așa. Și pentru cei care se întreabă ce am mai făcut cât timp n-am mai postat, am scris, am făcut treaba, m-ar veni. Așa. Așteptăm să se încarce jocul, intrăm în joc. Eu parcă am început meciul, dar după aia am salvat și am ieșit. Uitați, m-a salvat de la același scor, pardon. Nu știu dacă se vede, nu pot să-l las mai sus, că după aia cade. Am 5 puncte, 2 rebound-uri și un assist. Pentru cine se întreabă ce sunt rebound-urile și assist-urile, rebound-urile când recuperezi mingea. Așa, iar asisturile sunt acelea când dai pas și coechipierul tău dă coș. Jucăm la Houston Rockets. Încerc să las mai sus ceva, nu, dar cade. Las așa. S-a terminat și a doua repriză, începe a treia repriză. Să vedem dacă se... Nu, am încercat, nu. Nu, deci, asta e, dacă nu vedeți punctele mele și astea, măcar vedeți ce se întâmplă aici. Și vedeți și câte scoruri și câte minute mai sunt. Ați văzut ce coș am dat. Frumos ne-am întors și am băgat. Noi conducem, jucăm la noi acasă. Și să vedem. Dar frumos blocăm aici. Foarte frumos. Și noi nu băgăm. Din păcate mingea nu ține cu noi să intre. Azi la coșul. Să aruncăm de 3 și să intre frumos.
Da. Oho, frumos, încă o dată blocăm. Frumos, de pătruns am pătruns bine, de aruncat n-am aruncat bine. Nu vreau. M-a scos pe mine, de regulă când mă scoate pe mine e de bine, vedeți? Eu așa știu, uitați că mai și conducem cu 7 puncte. Tot noi atacăm. Da. Deci s-a terminat și a treia repriză. Așa urmează și a patra repriză. Ultima repriză. Hai că se vede. Mi-a pus capac. Mi-a pus bloc, na. Așa. Vino cu ea, vino. Hai. Intră. Bun. Jucăm foarte bine, băieți. Extrem de bine. Meciul ăsta e al nostru, nu avem cum să-l pierdem. Nu avem cum. E fizic imposibil. Că noi conducem cu... E scorul 43 la 56, deci... De fapt 45 la 56, mă scuzați. Frumos a intrat și a și băgat. Deci jucăm bine. N-avem. Da. Ho! Forță! M-am bucurat că am băgat, că a băgat echipa mea. Asta m-a bucurat. Și în ultima secundă. Că avem 24 de secunde de atac. Aha. Este, mă. Și tot la noi e mingea.
Hai să vedem. Oh. Mă surprind coșurile astea. Mai avem vreo, nu știu dacă se vede, vreo 2 minute și 30 de secunde, v-am zis eu. Așa că, na. Bam! Și ați văzut? Ați văzut, normal că ați văzut. Și noi să vedem ce... Și deci frumos. Încă vreo 2 puncte. Mai avem, se vede acolo, nu vă mai zic. Se vede acolo. Teren. Da, mai intru, nu mă lasă chiar așa la greu. Mă scuzați, n-am fost, n-am fost pe fază, mă scuzați. Nu vreau să mă joace singur, vreau și cu mine să joace. Așteptăm. Mai sunt câteva secunde și după aia cred că vom încheia și noi episodul. Frumos! Frumos! De la băiatul! V-am zis, meciul ăsta n-avem cum să-l pierdem din cauza asta, că am condus. Și s-a terminat. Am câștigat. Să vedem și cu cine avem următorul meci. Așa. Ne felicităm între noi că am câștigat. Mă scuzați, doar că... Da, mă bucuram și eu. Și eu când mă bucur bat. Nu o să se mai întâmple. Așteptăm să vedem cu cine avem următorul meci. Următorul meci va fi cu cei de la... Vai, leu! Merge greu ăsta. Mai ales că jucăm și în deplasare. Avem 2 deplasări. Avem la Cleveland și la Oklahoma. Și după aia venim acasă.
Da. Ok băieți, sper că v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați dacă nu sunteți abonați, nu uitați și de AZ România, așa, să vă duceți și pe la el să vă abonați, așa, și să mă urmăriți și pe Instagram la vladus.șerban2003, iar noi ne revedem la următorul episod. Vă salut!